Bună ziua! Astăzi vom crea o nouă mapă. Este primul meu videoclip și o să-i dau numele mine Minecraft cu Ștefan. Și va fi survival. Chest bonus. Creează lume. Sperăm că va fi un seed bun. Și e... Oho, este foarte bun, este de pădure. Tare. Vom lua totul din chest. Vom lua și chestul, ne va trebui. Torțele, tot. Nu știu ce să fac. O să fac o casă pe pământ. Nu o să fac subterană. Pentru că este mai bine. Da, și cred că o să vă plângeți că eu tai cu chestul. Da, o să facem acum un crafting table. Vom face un topor pentru prima dată. Vom face un topor pentru că ne va trebui să tăiem copacii. Vom începe cu ceva simplu. Nu va fi ceva gigantic cât să ne adăpostim peste noapte și o să ne facem noi în timp pe seria noastră ceva mai mare. Ok? Dacă mai este puțin lag, îmi cer scuze. N-am un calculator chiar așa de bun, dar... va trebui ceva lemn. Da, și eu nu folosesc default-ul. Și acesta este skin-ul meu. O să ne apucăm de casă. Trebuie să găsesc un loc bun. Da, cred că voi face aici unde m-a spawnat. Da, aici voi face. Ceva, întâi să tai, să sparg. De fapt, să tai. Greșit. Cer scuze. Mă criticați. Cred că aici va fi un loc bun, da. Va fi foarte bun. Scuzați dacă se aude o muzică pe fundal, manele. Vecinii mei sunt cam... Nu vreau să zic ceva, poate se uite la video și o să pună pică pe mine. Fac o casă micuță aici. Unză proastă. Și acesta este primul meu videoclip. Sper că îmi va merge bine. Sper. Dacă voi face like-uri, voi face videouri și mai lungi. Dar nu este momentul să vorbim acum despre așa ceva începător. Nu la Minecraft. Am trebuit topor. Sper că vom face o lume foarte creativă și mare. Să fie bună. Adică nu fie ceva, o casă mică, cu un chest și un crafting table. Să fim serioși.
Ai, Frank. Fuck. Ai, fuck. Acum cred că mă faceți prost și handicapat. În sfârșit. Dacă v-ați uitat la ping, nu sunt chiar ca el, dar m-am uitat și eu. Și, bă, da, are videouri foarte bune, adică n-am nimic de spus, dar sper să nu mă criticați, ale mai bun și ăsta e prost. Vreau să ajung și undeva. Așa a început și el. Cred că astăzi voi face o casă și o să mă duc puțin la mina și cam asta va fi videoclipul de astăzi. Nu vreau să fie chiar foarte lung, maxim 15 minute pentru început, timpul meu personal. Da. Am făcut prima noastră casă, prima mea casă de pe server. Voi face o ușă. Așa. Vă duceți mai puțin lemn. Un pickaxe de la minerit. Face o mină aici. Sper să găsesc coal. Da, neapărat. Ce mai e aici? Nu mai... Pământ, fac. În sfârșit. În sfârșit am făcut nou cable, mai fac puțin, că am nevoie. Un furnace. Ia pe normal. Da. Da, și dacă sunteți începător de Minecraft, vă puteți uita la videoclipul meu pentru că vreau să ajut și oamenii să învețe Minecraft, cei care nu știu. Ce niște căl. Facem torțe. Așa se fac torțele. Căul se poate găsi și în pământ. Pentru cei care sunt începători. Și acum cred că o să spuneți că sunt prost pentru că folosesc pickaxe-ul. Da, și folosesc pickaxe-ul m-am prostit, de lemn până se consumă și apoi de la de piatră. Nu sunt ca alții care le aruncă. Astăzi avem o zi norocoasă, am găsit fier. Ne vom duce să mai facem un tărmăcop de piatră. Nu că nu, acum credeți că am descărcat cum sunt pe ăla de lemn și apoi pe ăla de piatră. Nu e așa deloc. Înșelați.
Am aceste lucruri în chest. Ah, da. Prost. Sunt și eu. Așa. Am zis jumate. Că ăsta cu torțe. Scuzați dacă în video se va mai întâmpla să arunc pickaxe-ul din greșeală, doar că mi-am schimbat laptopul și nu am învățat încă cu tastele. Se mai întâmplă. Și... Da, este ceva fier aici. Nu, e destul de mult pentru început. Da, să-mi iau lopata. Perfect. Episodul 10 va fi al 10-lea meu episod, va avea, cred, că mai mult de o oră și un pic. Am găsit căul. Noroc. Noroc, noroc, noroc. Dar nu cred că o să le iau pe tot. Nu am timp. Mă rog, dacă o să mai am nevoie, o să știu că aici e căl. O să pun 2 torțe așa. Da. Ce gras suntem? 37. Destul de jos. Că mă moar. Oh, 2 creeperi! M-am urât. Urât. Nu. V-am zis că n-am făcut o lucru rău când am făcut casa aici. Spider, perfect. Trebuie repede o sabie. Fuck. Fuck, nu o ducem bine. Nu-i bine, nu-i bine. La mulți nu se întâmplă așa ceva, dar mie, fix mie, pe bune. Ce mie. Nu-i nimic, nu recuperăm mai temele. Temele mele. Hai, temele mele. Uite-le. Le vreau pe toate. Căul. Da, nu-i nimic, am pierdut decât foarte puțin. Că nu le mai găsesc. Fac, și apa asta e criminal.
N-am pierdut foarte multe decât am pierdut. Da. Trebuie să aștept până se face iron-ul. Îmi fac cu sabia. Am pierdut ceva item. După ce voi termina de... Nu. Și acesta a fost finalul primului meu video. Îmi cer scuze dacă am mai greșit sau dacă a fost lag. Și la revedere!